Salutare mei, eu sunt Radu și bine v-am regăsit la un nou minunat episod de Last Day on Earth. Astăzi am ajuns la North Wind Valley și practic am ajuns aici și am făcut podurile. Și din câte am înțeles trebuie să bat aici niște boși și vreau să-i bat, evident. Dar înainte de a începe acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de subscribe, pentru că mai bine de 40% dintre voi sunteți neabonați și nu uitați să vă activați și clopoțelul. Acum, am făcut aici podul. Ăsta este bossul, așa că o să încep să dau în el. Bun, l-am bătut, am primit o chestie din asta, nu știu exact ce este. Aș vrea să iau și chestul. Opa. Mai băgăm așa. Armele astea pe care le vedeți aici consumate, o să le bag pe recycle în cazul în care vă întrebați de ce nu le dau delete. Bun, primul boss este bătut. Ia să vedem ce avem aici. Flotter. Bun. Aici merge o critică. Bun, i-am bătut și pe ăștia. Ok, și ăștia au au lucruri, bun. Ușor băieții. Îi bag și pe ăștia repede. Opa. Pe o să le lutez eu la sfârșit. Așa. Aici avem niște cerbi. Bun. Mai avem aici încă un din ăsta. Perfect. Bun, l-am omorât și pe ăsta. S-a buguit. Nu, trebuie să fac pomul de Crăciun. Ok. Nu-i problemă. Aș vrea să fac podul acesta. Bun, am făcut și level up. Așa. Deschidem și chest-ul și mai am de bătut doar un boss. Pipe. Perfect.
Bun. Iau și acadelele astea. Așa. Cancel. O să pun pauză că vreau să-mi repun la chopper și revin. Bun, am revenit. În pregătire am făcut roșii de chestia asta. Și după ce împodobesc bradul, o să pot să bat și bossul. Și din câte am înțeles, e un boss destul de greu de bătut. Așa că haide să facem asta. Jbang și să vedem. Schimb și pistolul. Mai bag niște heal și doar atât. Nu, ca să continui trebuie să pun chestii în astea. Bun, am revenit din nou. Așa. Facem așa și oho, pot să-l bat acum. Bun, l-am bătut și am primit mai multe din astea pentru Brad. Ia să văd dacă nu aici. Aici am nevoie de un pickaxe de fier, așa că nu-i problemă, scoatem unul din inbox. Și așa am o grămadă. Una, două. Bun, să vedem ce avem în cutia asta. Și văd 3 bucăți de cupru. Ok, mai multe decorațiuni și cam atât. Bun. Aici nu mai avem nimic. Pe nicăieri nu mai avem nimic de bătut. Bun. Cam atât cu acest videoclip. Pe la început probabil că m-am bâlbâit pentru că nu știam exact ce să fac, adică am venit aici direct, știam doar că trebuie să bat 3 boși și că sunt 3 poduri, dar nu știam tot în detaliu, deci dacă vă întrebați. Deci da, cam atât cu acest videoclip, dacă v-a plăcut, dați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de subscribe, să vă activați și clopoțelul și până data viitoare eu v-am lăsat și aveți grijă de voi. Pa, pa!